Salutare toată lumea, eu sunt Murașul Robert. Cred că mă cunoaște pe contul meu vechi, pentru că na, contul meu mi s-a șters de pe YouTube. Nu știu de ce. Dar vreau să-mi recapăt contul, dar nu mai pot și na, am început un cont nou și sper să mi se întoarcă abonații. Na, am început acum contul acesta pentru că na, am încercat să-mi recapăt, dar n-am mai putut și na, m-am apucat de asta și sper na, să funcționeze. Dacă mă auziți, e bine, adică na, am încercat să fac un cont nou și cred că va merge ăsta. Na, contul cel vechi nu se va mai găsi și na, cum ar fi a fost șters complet de pe YouTube și na, din păcate nu vom mai putea să mi se reîntoarcă abonații, da? Asta e viața, se mai șterge, se întâmplă și na. Sper să se întoarcă abonații mei cei vechi, să mai aboneze și oameni noi și na. Cam pe aici las acest videoclip. Vreau să zic că nu m-am lăsat de YouTube și na. Deci, pa!